În condițiile în care anul trecut în județul Suceava au fost doar 3 cazuri de rujeolă, de la începutul lui 2018, autoritățile sanitare au înregistrat 6 cazuri, dintre care unul este al copilului decedat. Mai sunt în evidență un copil de 10 luni din Humoreni, unul de 12 luni din dealul Zvoruștea, unul de 7 luni din Pârteștii de Jos, unul de 1 an și 8 luni din Cornul Uncii și unul în vârstă de 6 luni de la Falcău. Niciunul dintre micuți nu a fost vaccinat împotriva rujeolei, iar în spital se mai află doar cel de la Pârtești, pentru că se află încă sub tratament. Restul sunt externați, iar starea lor de sănătate este bună. În cazul băiețelului decedat, pentru care, ca și în cazul celui de la Falcău, rezultatele analizelor serologice au confirmat rujeola, Direcția de Sănătate Publică a demarat o anchetă epidemiologică în spital, dar și în localitatea de domiciliu, pentru a fi identificați contactii pacientului. A demarat ancheta, copilul de la Mitoc a avut un singur contact, un copil de 16 ani care are două doze de vaccin în anticipate. Are făcute doze de eroi. Contactul din spital. Urmează, au plecat o echipă astăzi la Mitoc pentru a face anchetă la contactii din comune ai copilului decedat. Din informațiile de până acum, în perioada spitalizării, micuțul de 2 ani a avut un singur contact, o persoană care a fost vaccinată antirujeolic. Vaccinate sunt și cele două surori ale băiețelului mort, cu precizarea că el suferea de o boală genetică congenitală, pentasomie și cu un status imunitar scăzut, de aceea a fost contraindicată vaccinarea. Direcția de Sănătate Publică Suceava a mobilizat personalul propriu și colaborează cu toți medicii de familie care trebuie să intensifice vaccinarea copiilor aflați pe listele de asigurați și să identifice toți copiii nevaccinați. Reprezentanții DSP atrag atenția că limitarea epidemiei de rujeolă nu se face decât cu ajutorul părinților, care trebuie să înțeleagă responsabilitatea pe care o au în a-și proteja copiii împotriva acestei boli. Vaccinarea este cea mai eficientă armă care se poate folosi împotriva acestei boli grave.